Ia uitați aici ce peisaj frumos. Într-o localitate mică din Germania, Einkorn se numește. Ia uitați aici ce peisaj foarte frumos. Vin oamenii la grătar aici. Vin să sară cu parapanta, cu planoare, cu fel și fel de chestii zburătoare. Ia uitați. Restaurant. Foarte frumos amenajat. Așa cum ar trebui să fie multe locuri și de la noi din România. Teren de joacă pentru copii. Iarbă verde. Ia uitați cum se pregătește să sară cu planorul, cu parapanta. Foarte frumos.